Bună seara, vrăți mutritori! Bine venit la altă moabeti armânească. Azi mi hârsesc multul că am oaspită Cătălina Farmache. Cătălina adră studii la Universitatea di București, adră studii de filologie arabă și portugheză și are adrată și un masterat de naia islamică. Tutte esti o spun mirachiații, oare Cătălina, ti limbi xeni, ti culturi xeni, am ști identitatea armânească. Teața că Cătălina are adrată o lucrare de licență mult umșată. Zburaște lucrarea ei de zboară de zărțin arabă, nichisite de limba armânească, pit are devichi anturțească. Și are adrată și o dizertație cam după masterul la ei cu zugrăpsarea muslimanului tu literatura armână, care va zic că studiile ei de filologie le are împiltită, em cu lumea armânească, em cu mirachea ei de limbi xeni. Și are adrată și mai multe lucruri tizânate ei, niheam sminătul politică, niheam are adrată și lucru Bruxelles, știi, tu te esti, știi, lucrul aici tu lumea armânească, va să zburăm azi. Cătălina mi cu multul că aprochea și climarea noastră. Hristos și eu de invitație, de primare. Cătălina, noi, ca darada, hurhim cu una întrebarea și generală de toți oaspiția noștri, care este, ți poți ne de soia ta, niheam, îmi dau o zboară. Păi, numa mea ninte de nuntă era garofil, mama lemnu, tata garofil, doi sfețeră comuna Baia, județul Tulțea, Aoație, tu Dobrogea, mama la Ceamurlia de Sus, tata în Patura. Da, poți mama crescut Constanța, tata crescut București. Păpâni sfețeră tu Cadrilater, tu Durostor, tu Spatolie, iar stri păpâni mamulță de ei vinră de vârgăria veche, vârgăreai, și doi de ei de gărție. De zona drama. Nu știm hoara numai horilor. Ama este știm că era de acloție, de pe lângă drama. Cum le era numai a pupăinilor? De pe partea al tata avem un străpăpân care era colii furului, zicea, că era furare și un cadru cu el, una carte de asta armânească cu cadruri de armânie de 1800 și cama. Iar de pe partea lui mami, și mă rog, bușurii cu ghindici, hagi, mămulță, evident. Mhm, mhm. Da. Tora, Cătălina, vreau să te întreb cum ți-a lipsești în facultatea? Tațea că și mini mi hârsaști, domenia ți-a lipsești tine, că și mini tu te stalizari o adrai. Adrași facultatea de limbi xeni, ți-a lipsești filologia arabă și portugheză. Tora, asta este o analizare nihem exotică și lipsește să ai și multul curai. Când o alegi filologia arabă, te că sigura nu știi arabă din inti, că nu aveai dus un veț gânduiescu, și care va zic că a hurhește facultatea și ți ziți va să înveți limba arabă. Lucru ți nu este Bine. aici lișor. Cum ți-a lipsești și calea asta? Mea și ții cu mult curaj că zici ta mama asta. Bine, funii cheamă mai învârligat lucrul, că eu de liceu mi-aveam hotărâtă să neg arhitectură. Și, da, poate după un an jumătate de pregătire, de îndrizare, zici, nu mai voi, nu este de mine, nu eu, nu pot să adar toată ziua asta. Așa este. Aș ști că, zici, atunci ți s-a dar, îmi plăcea informatica, eram la Real, la Mihai Viteazu, și zici, hai să ne la automatică. Toată lumea încercă, nu te duci acolo, nu ați aibă hare, nu-i stilul tău. Am eu zici, nu, asta voi eu. Și intrai acolo, tot foarte bine, până când o vizui cum era. Și atunci nu-i avut hare aici. Și DPC am luat, dar de prota știu că nu voi să darațea. Și zici, ok, tot am un an să-mi minduiescu, ți voi eu de alihia să dar. Și zici, ți este cu adevărat de alihia ți la țihiu bună. Și mi minduia și ți, că eu în liceu fui olimpică la engleză, timp de 4 ani la națională, dar poate
Aveam învățată de la televizor, cum sunt mulți de Bărnula nostra, învățăm de la telenovele, de la seriale, de la actări. Știam engleză foarte bine, evident, dar poate știam spaniolă, aveam învățată chiar portugheză, italiană, na, acum că chisește tot românul, că sunt așa mult Și o aduc limbii. Da, știți? Și zice, voi altuțiva, voi să sibă de-alihea ahoria. Și așa mi-mindui, aveam mai multe opțiuni, dar mi-a tras asta arabă. Nu știam multe de limba arabă, dar zici, pare un lucru bun. Și când intrai, dar poate lipsa să ia și a doua limbă și zici, ok, nec pe portugheză că niheam știu, ama nu așiți la un nivel înaltul, ca să zic așiți. Și fu ghine. Mi se păru alizarea în dreaptă, timine. Adrai 3 ani de facultate, dar poate adrai și 2 ani de masterat, tot la arabă. Și m-ați vrei putem să zburăm mai multe de asta, Tora, dar poate putem spune Vreau să te cu... întreb, prota ta că n-ai mai mulți din noi nu avem avzătă canoară araba. Ni iuva, mi îndoiam că nu am avzătă vai nihiam când mi duceam turist vai să am avzătă și nihiam pit Mhm, Europa de vest, ma nu știu. mhm. Știu țivate limba arabă, știu mai cu îngrăpsarea că este mult o horia. Mas vrei să ne dus nihiam ti cum este limba, cum este gramatica, cum este îngrăpsarea, ți te ciudusi. Da, este delicea mult o ahoria de toți știm noi, că este una limbă semitică, prota. Cam toate limbile astea care le învățăm noi în general, așa, sunt indo-europene și atunci sunt oarecum și aduc Nihiam mult. și-o aduc. Nihiam de India Și aduc. taifă. Exact. Și asta este mult o ahoria, este prota este îngrăpsearea, că se scrie de la dreapta la stânga. Asta toată lumea rămâne și ți ciudusită că ți greu. Este, ama nu este greu aici. Nu? Să trăoară, nu. Ca de că e foarte natural, așa ți. Dar poate după vârchiro nici nu ți mai dai seama. Ți este mult o acoria, este că este organizată pe arădățini de consoane, de câte 3-4 consoane și toate arădăținile astea au câte un sens și toate zboarele de arădățină au un sens legat de au cum să sunt legate de sensul acela și atunci să dau un exemplu că este mai lișor de să chisești. Spre exemplu, cataba este rădățina legată de îngrăpseare. Cataba vă zic că a scrie. Catib, scriitor. Kitab, carte. Cutub, cărță. Și tot așa. Și toate zboarele este să scriu mași cu consoane pe hârtie. Știi cum știi, ni găsești 3 zboare. Ți va zic că un să îngrăpsești, 2 îngrăpsitor, alantul este carte. Știi, ni vezi mași consoanele, care sunt ca idia, tot toate consoane sunt tu. Tini, cum știi, ți vocali să le bați tu mintea ta, nu este îngrăpsit. Să scriu consoanele și vocalele lunză. Noi nu le avem, sunt alte limbi care le au. Vocalele lunză A, U și I. Este araba literară, așa zice, care este ahoria de araba care se zburaște. Mult scurto, așa este un diferență. Diafurau. Araba care se scrie, araba Coranului care se îngrăpsește, nu este araba care se zburaște. Crat arab are altul dialect și fenomenul îi zice diglosie, când nu se zburaște în limba în care se îngrăpsește și nu se îngrăpsește în limba în care se zburaște.
Și asta, dar învățarea și cam greau. Tine înveți una limbă, ama când îneți să zburăși să cuvâră zburător, ca să nu aibă așiți studii înalte, să aibă mult învățat pe arabă literară sau așiți, nu prea ai cum să te găsești să cu ei, că dialectele sunt o așiți aforia de limba literară, că nu știi, chiar nu știi și nu poți să înveți tuti dialectele, Yeah, yeah. este greu. Așa, ți ziceam te îngrăpseare că este un sistem de vocalizare în care tine bazi niște semne de este niesli pe supră ca să știi exact ți zbori este. Am multe surse, să zicem, îngrăpsite, nu au sistemul ăsta. Sistemul ăsta este mai mult o învățare, dar poate când știi limba, toate sunt scrise mai așa și ți consoanele și vocalele lungi și ca tine lipsește să te folosești de cunoștințele tale, de știința ta ca să dai seama ți zboare sunt afloții, de context, de gramatică, de toate este. Este provocare, într-adevăr. Și mai sunt sunetele care sunt așa mult ahoria, că noi nu le avem. Sunt unii scânte care sunt de alihia. Nu, ai avut ca nu ară, spre exemplu, arabă, îi zice Arabia, care este o consoană care se adară de aoație, de ahândostit gârgălan, și care nu există tu multe alte limbi. De fapt, nu știu să există tu altă limbă, dar poate ai Rain, care este iuvatul tacloții, trei tipuri de H, ai H, mai din gât, dar poate H-ul la nostru moale, dar poate H, altă turlie, dar poate ai enfatizarea consoanelor. Noi nu prea le avem, este un soi de așiții, dar mai mult nazalizare tu alte limbi, spre exemplu portugheză sau așiții, dar în arabă ai sad, dad, ta, va. Sunt patru consoane și ca un kaf, care este, nu este, spre exemplu, kaf, este kaf, cu o enfază. Da, e mult. Pare mult Zorita, stai tu, zicem, tu un zbor, mai multe ahtări sunete, nu sunt toată limba noastră, îmi pare Zori. Mahfuz este un zbor sau, nu știu, Decca, spre exemplu. Și, într-adevăr, când ne da și ți să zburăși, să-ți este mult ușor să formezi toate sunetele acelea, mai te obișnuiești să prot listă mâini, înveți. Ca fi literă. Ca fi literă, din grăbseare are patru forme. Forma de toahurhită, forma de mesea zborului, forma de bitisită și forma independentă. Și trebuie să le înveți ca fi literă, deci să înveți ca fi patru forme, ca fi una. Care vă zic că una literă lipsește să înveți, să zicem, patru aseamne, nu? Cum este litera A, spre exemplu, în scrierea cursivă, una turlie arată a tua hurhită, altă turlie arată tu bitisită, dar la noi literele sunt mai simple, sunt tot în una turlie. Mai au liniuțe care le ajută. Ama la ei, la araghi, la arabă literară, bine, ca și în dialect, chiar cu unele în fine, să mai adaugă și alte semne, sunt ahoria. Are una literă care are patru forme care nu au... Bun, și că lipsește sunetele să le înveți cum să le zici, lipsește gramele să le înveți tu patru forme și nu este atât lișor. Dar poate lipsește să înveți și zboarele, că teața că este una limba și ahoria, nu parai zboară care și aduc tu limbile care le știi deja. Și atunci trebuie să le memorezi toate. Și este un efort considerabil. Este un corpus mult mare de ani de zile, Minduescu. 3 ani sunt puțini. De alihea că noi învățăm științe, că
cât învița eu și cât adrai arabă, fu așeți, ca nivel de zbor, de să zburăști să cu alanță și așeți, mas nu ai practică cafezu, greu, Mhm, mult mhm. greu. Yeah. Când ai una limbă atâta horia de limba ta, sigura, ținarea mintii te ajută. Lipsește să le Yeah. înveți ca pe apă, zboarele, bun, țiva nu te ajută de ți știi tine. Ai alții, zicem ca urnimi, ca tehnici, să înveți una limba hât greauă, este lucru ca fizu, minduiescu, ama este țiva horia, ți învițaști tine că poți să dar ta să înveți magini, magonia? Ajută mult tu zghivăsești să mult. Yeah, Noi ghivăseam multe articole de presă. yeah. Asta era și pe asta lucram și la ore, la cursuri, la seminarii, la este tot ne aduțeau și pe profesorii a noștri și acasă cu tașițe, nu știu, aveam sursele noastre. Multul este de știri, sunt Yeah. bune pe asta, că folosesc un arabă, utilizez un arabă mult chischină. Aha. Um, Și araba o felicită, zicem, tu hăbări tu te craturile esti. Și o aduți mai multul, e asti multul după dialecte, care vă zic că voi ghivăsați fimirida de țicrat, e tuti. Tute, Tuti. este una turli, teața că este literară. Aha, ok. Și toate site-urile astea de hăbări sunt obligate să folosească, să folosească araba literară ca cărțile, ca articole de este academice, Mhm, toate astea sunt obligate să folosească, mă rog, obligate sau lipsește să o atară, ca alte turlii nu poate lumea să le achicăsească și atunci yeah. asta o filisește toată lumea. Mhm. Yeah. Tu bitisita de proții 3 ani de facultate, cum ți-a lipsești lucrarea care este legată de lumea românească pentru Sony? Zi-ne ție lucrarea dragi, cum ți-o lipsești? Lucrarea mea, eu atunci mi mindui, are atâta lume care adară toate turliile de lucrări, multe subiecte, cum să ne aleg un. Și am impresia că și prota mi-aduc aminte că ne aveam aleaptă ceva legat de moscheile de Dobrogea. Și chiar neș, Livițui, Limutria, zburii cu turțele de acloțe. Și poate nu mai știu cum, am impresia că eram la Maia, la Constanța și nu știu, îmi tecnea și ții, măi, dar eu așa ții cu turțele, cât nu adar eu țiva legat de armână. Și am zburit cu profesorul al meu și îi plăcut mult ideea aia. Zise, bine, și am impresia, nu mai știu care din noi a avut ideea asta, mi susținut mult pe palierul ăsta. El era și un persoană care avea studiat multe dialecte arabe, era interesat de toate turliile de popul, avea dat multe studii pe partea asta și i-a avut multă hare ideea mea de armâni. Și zisem, cum să le legăm? Hai să vedem delicia, ce zboarare. Că el am impresia, mi întrebă la un moment dat, zi și ceva pe armânește. Și cum a zburam noi așa, zice, dar mă că sunt multe zboară arabe pe armânește, zboare care pe mucănește nu sunt pe română. Moabete. Ah, Moabeti! Moabeti zbora răbesc, nu știam. E de la Mahabba, care este prietenie. Și intră Ah, pe turțești tata. cu sensul ăsta de petrecere, de Yeah. conversație. Și la noi pe românește tot așa este. Sehate, care Sihati. e oră, sa'a. Dar poate saat Duniae, este de la Dunia, tot așa este lume. Mhm. Sunt unii ori au ideal sens, alte ori altul.
Ni cheamă Alexit. Alexit. Exact. Ama este zbor arab. Ama, și tu te-ai stat vazducă? Tot asta. Maș că pe arabă are consoana dublată. Aha, Amma. ama. Dar poate ihtibare, câsăbă, adete, toate este iu lucru. Câsăbă era cetate, Mhm, casaba. mhm. Dar poate arhate, de la raha, care este odihnă. Multe. Și multe care nu sunt tu pe română și tați impăruri interesante și vrui să ved. Și prota mutri mai multe niveluri așa de influențe. Clar, una influență directă de arabă pe armânește nu are, că nu fură aragi acolo. Amatute sunt trecute pe turțește și da poate ne scânte chiar mai au un nivel în plus de greacă sau nu mai știu. Cred că mai de greacă. Care Că va care zic mai că trecură în sunt un oară până să ajungă niheam zborul a, tu armânește. care va zic că dit arabă, trecură tu turcă, dar poia E, tu greacă și da poia tu limba noastră românească? e. Chic si. Multe de ele sunt omași pe turțește și în dreptul pe armânește. Da, n-ai mai multe deci trecură în dreptul de pe turțește pe armânește, ma are și care trecură și pit gârțește, nindi să adungă pe armânește. Pe găsește și pe albinușește. Că Aha, ei erau și musulmani. e, Armânești. e. Tu horle armânești, tu așeți, nici când ori nici nu aveau în dreptul, cum zic, contactul cu Turție. Erau E. mulți funcționari care erau arbineși, care reprezentau Imperiul Otoman, sau greți care reprezentau, sau turță în dreptul, na, erau și nu erau. Și de-ația contactul fu mediat în mai multe niveluri. Mhm. Și mutri la fonetică, cu multe diferențe, pentru că, evident, multe diaforei că sunt limbile mult ahoria și toate sunetele este care ți le zic și eu, ele schier dit arabă până la până pe armânește, ți armânii, spre exemplu, pe turțește, consoane duble, care pe armânește nu mai trec, dar poate consoane lunză, care mai sunt și la noi, tot așa ți schier. Cam mai este mutri, dar poate mutri la morfologie, care este greu de influențat în limbă, că nu se schimbă așa lișor, nu se alexește așa lișor. Auații sunt o zboare de este care intrară și acățară un sufix G sau liche, călăbălăche sau Aha. um, cafegi sau de este mai sunt un. Dar poți mutri la sintaxă, nu e cazul că una propoziție, una îngrăpsare nu se schimbă, nu se alexește așa lișor. Și la vocabular sunt mai multele zboare care intrară. Ții vizui eu, ți drai, de fapt. Luai dicționar, luai tache papahagi, îl scanai tot, îl băgai pe calculator, cu search toate zboarele care erau de turțește, ca etimologie, și te poți le luai pe rând și vizui separat pe un dicționar turțescu etimologic care vine rădit arabă. Și le Aha. scoși toate zboarele ațeale și te poți le băgai ca sensuri, le mutri la priduțeri. Ție vrea să zică pe arabă, ție vrea să zică pe turțește, ție vrea să zică pe armână, pe armânește. Dar poți să mutri cum să modifică zborul, cum să alexi zborul după ți intră tu turțește, după ți intră tu armânește și tot așa și aflai, na, lucrurile este ți le zici și da poți ca concluzia și ție, zic, ca vocabular, de că sunt mai multe zboare
pe armânești dit arabă decât pe română, pe mucănești, spre exemplu. Um, Tiții, mai multe motive, zic eu, posibil și un ușor anacronism că nu mai him în Imperiul Otoman și armâna este niheamă mai tu dicționarul acelor sunt și zboare care noi nu le mai ufilisim și normal că intră pe listă. Pe când pe mucănește să se alexir zboarele ațale, nu mai sunt de origine turțească, să băgare pe latină sau din engleză sau așiți. Știațea. Amare niscânte zboară care de-alea sunt armaseră și este sunt datorită contactului, pentru că noi fumacloți în inima peninsulei balcanică și avut mult contact și cârvânarie și ca comerț și așa. Știațea intrară mai multe zboare tu limba noastră. Zboarele care intrară vidzuš si ma multi tu domeni i intrară tut turlili de zboară, turli, em di zua, di zicem ția dar ca fizu, em di lucru, em di are domenii tu care intrară ma multi? Sunt multe de administrație. Aha. Catiu, care vă zic judecător, Seiz, care era, nu știu ție, sunt toate turlile de ordine militare, toate, de toată pascherea, de este, polim, astea sunt multe. Și, dar poate, dar poate sunt mai multe turlii. Aeste sunt mai multele și alte sunt oașițe, turli. Mhm. Mm. Zicești că tu a hurhit adrași șniheam așa ca un parte de exersare istorică, tațea ca Mm. ziți niheam tu ții contextul intra războarele este tu limba noastră, ți viduși pe partea istorică, ziceam știi când intrară mai mult, este, nici nu știu de si poți să știi sigura când intra Nu știu. războarele, poți zița și niheam cu Yeah. unei mai multe ieti, nu poți ziți sigura, Minduescu. Nu se poate și nu pot zic nici eu, adică nu pot nici papaci. Nu știu. Na, nu cred că pot zic nici ea și ție părerea mea că este nu hibă. Yes, nu hibale tu site. Asta amintesc că Yeah. nu poți să știi, tața că este multu, este ca una râua și fuzi, intre zborul, este zborul, cu limbile nu este țiva, cum să să știi Exact. multu gene. Și fură mai multe, cum zic, să apropiară, dar poate să dispărțără niheamă, dar poate iară să apropiară, dar poate iară să dispărțără, că iarăși la unănie, țințisute, nu știu care sultan, avea dată nu știu ție și ei erau mai izolați, mai dașiți. Dar poate când îți dezvoltă, cum să ți Când o dezvoltă? crescu, Când a crescut Moscopole și era mai mult comerț, mai mult educația și dar poate avură mai mult contact. Evident că călător... Mm. Călătoreau. când o faci taxi, când o te duci, când o faci căiuri. Așiți, dar poate erau cârvânarii care îți duțeau și ajungeau până, ca știu, până la Viena, până la Pole, până... Na. Și atunci ei luau contact și aduțeau înapoi. Și nu aduțeau înapoi mași lucruri, aduțeau înapoi și știință și zboară și toate lucrurile care veneau din exterior, știi, care ei nu aveau nume când soni. Dar poate mai erau de este lucruri de toată ziua și de Imperiul Otoman, care erau toate, care nu aveau atât Florii, Mahmudeie, toate astea aveau numele lor. Doar ca să ne zici, noi nu, nu știm ce sunt. Știm maș că sunt o parazi de male, mă, ama, ei aveau ca să nu avea numai lui. Și astea sunt multe tu dicționar.
lucruri care noi nu le mai zburăm azi. E, Nu le multi... Asta este mult umșat cu limbile tația că vezi cum intră zboară și zboarele ațele ți intră spun ahât multul de chirolul ațel, e, ama când o să alexești multul chirolul, de multe ori chiar și zboarele țin numata au zățemu, numata joacă un rol, numata dară țiva tu alantă ietă. e. Asta este tutută limbile. Ca fioară să aleg zboarele, totna. E. Și una limbă nu, cum zic, nu zbitisește ca nu ară, nu este o Exact. bitisită. Este ca un... Este este tot în dezvoltare și poți să ne întreg pe mine și pe Nicu Chirlu a meu, că noi torac dăm o mini-competiție, că avem zboară Horia, ca pe un... Na, cumva el zice pătăți, noi zicem combari. El zice piat, eu zic cine și tot așa. Și ați vede limba ei, că noi că și zuma mult a cloțitul ca de la ter, că și zum cu turțării, cu vârgarii, cu așa, luăm zboară, cumpir, combar, cumpir este zbor turțescu. Cine Aha. tot așa toate turlele de zboară, pe când piat și patat, dumăț, tomată sunt o zboară mai latinești, când Mhm. ei probabil și zură mai mult ei și zură mai mult o acloțitul gârției mai izolați, fără a și țin mult contact și ținut zboarele. Noi care și zum mai învârligați de alte popule și așa, luăm și împrumuturi. Le luăm de la alță. Și asta timp șat pentru Sony. Niari Hari când zburăm de este cum zici cafe un la cafe lucru, Niari Hari să întreb cum zici ti lâcă, ti ariză, nu știu cum Da, îi zici. barbută. Cum îi zici? Barbută. Barbută, nu mă. Vine crescui cu ilăcă și ariză. Paplu da ariză, mai aduța ilăcă. Ah, și alte zboare. Și alte zboare. E. Și a Uh, mie, aveam aflat de o zboară. Un era Misur. Misur, cât ți zițea și ție, de la Misr, care este Egipt pe arabește. Nu știu exact cât câinea de acolo, ca știi cât ama Misur iene de la zborul ăsta care va zic, care este numai Egiptului pe arabește. Simșat. Și Shamie este de la Sham, care este un alt nume de Damasc. Ah, Știți că țesătura era iena de acolo, probabil. Știu că atunci când le aflai este daule, se păroa aia mutrețe. Simșat, E. Când takața și te întregi, zborul este duhini. Și vezi ți istorii și atât este din apoi, este tini peste psare. Și da poate și si mindrești ama e studiu putea zină. Alan studiu așa că aflai, spre exemplu, noi zicem, te dragi tare zile sau ai avzătă. Am avzit, ama noi nu filisim. Am avzit la E. altă. Nu avzit tu taifă. Arizi este te hazi cumva, că te adrași de arădarea și urât. Tiva te puvri, te anami, nu Cu puvri. vrie, te cunosc. E. Și este știdiu hini Arizi zborlu? de arabă, ine. De E. arabă. Și tot noi E. mai este oare? Nu mai țin minte Ama tot care dacă era zborul rădățină, știu că era tot așa țiva care și aduce. E. Dar apoi, după ți adrași este 3 ani de filologie arabă și portugheză, adrași master tot tu si tăxare tot ti lumea islamică. E. Zână ti adusi masterul extra. Ti știi tini, cu ți armăsești de acolo. Mm. Um, Surprinzător. Cum să ți Ti surprinzător? ciudi. Diciudi. E.
Multe um, dit astea noastre, dit cursuri, fură legate de religie, Aha. de Biblie, studiem o comparație între Biblie și Coran. Dar poate te isnăf de este arabești sau de spațiul acela de Naia, Je. Naja arabească, naja Așa, islamică, je. e. Dar poate te tu turlii de islam, care Mhm. multe turlii și la ei, cum sunt și în creștinism mai multe, și ți are și la ei mai multe. Sunt tu suniți, sunt tu șiiți, sunt tu, mă rog, sunt și sufiții aceia care sunt mistici. Avem și legat de asta. Cumva scopul era să ne adrăm un cadru așa mult larg de toți este lumea asta arabă, că are atât de multe componente și atât de ahoria toate une de alante, că toată identitatea asta arabă este mult greu să o cuprinzi așa tu un lucru. Și atunci avut mai multe materii tu care studiem mai multe fațete, aspecte. Mhm. Um, asta, asta fu, um, cum zic, Scupolul. scopul e. Știața când fu dizertația, când fu lucrarea, aveam ghivesit mai multe articole legate de musulmani, toate turile de ipostaze, știți? Și nu știu cum îmi vine în ea și profesoara mea, uh, nu mai știu, a drai cu Ianica un lucrare mică de jumătate de semestru cu ea și îmi plăcu mult. Și îi zici, na, eu la licența Draia ăsta, ți se pare că aș putea să, nu știu, să-l folosesc sau să continui sau să adarțivați are una legătură. Îmi zice, că ți nu mă treci să cum este văzut musulman, tu literatura armână. Și să-și idee interesantă, că pentru Sony, na, ei erau acolo din Imperiul Otoman, adică apare, clar. Și ți-adrai că luai un veac de poezia română, cartea lui Hristo Cândroveanu și așa și ghivăsi toate poematele și populare și de autor cunoscut. Și ca fiecare când zățeau țiva de musulman, de turc, de arbines, de așeții, îi scuteam ahoria. Și poate mutri la toate și zici, ok, care este tema, oații, care nu știu, Hirlaroș. Je, Hirlaroș. Lidia Minduiari Fum. Și care este Hirlaroș? Hirul roșu este că imaginea musulmanului este utilizată ca să creează o opoziție cu imaginea armânului. Este eu versus el, este noi versus ei, alanță. Mhm. Și ajută mult, evident, faptul că ei erau musulmani, aveau altă religie. Noi eram creștini și armâii cu creștinismul, cu Dumnezeu, cu ortodoxia, sunt multe referințe și mult importante. Musulmanul tocmai este văzut ca un oponent suprem, adică numai că este echtrul, este Naima Marley. Naima Marley, că este și păgân. Este sunt un este păgân, este lipsit de cinste, de onoare, Nu are ihtibari, nu are pisti, nu? nu are peste, um, arbineș fârticămeș, mai zic, să afli de mai multe ori referință.
dar poate este toată tema asta de alumtă, de polen. Cum ne alumtăm noi, armânii, him pțâni, him amahim multu mintimeni și ne alumtăm cu turții care sunt mulți, hin, uh, uh, cum zic, Vor să ne putrusească, ama noi ne Bosna ținem. Pusească. Exact. Este zborul corect. Um, Sunt o poematlia este cu Moscopolea în două variante, dar poate este Șana și arderea Gramosului în care se află toate temele. Este că noi nu putem să ne lăsăm de a noastră peste, că Turță e peste noi, mai bine murim decât să i lăsăm pe ei să nu știu, Sa zvimtă, va hesta esti magini smor decât să te adară ți va ținuiește, mi descu că asta este tema. că evident scopul lui era să-i islamizeze și tot na armânlu fu împotrivă, normal. Ei fură și avantajați de poziția geografică, de faptul că erau tumunță, de faptul că erau așiți izolați, greu accesibili și atunci cumva era un război, un polim de uzură care nu le convenea turților și atunci preferau să ne lasă acolo tumunță ea noastră sau cu oile noastre și să le dăm, nu știu, un tribut, un țiva ca să ne lasă în pace. Nu vreau decât să ne bagă, uite, tot apropo de zboarele ația ale capitanii și catiului și aici erau reprezentanții ai Imperiului Musulman. Ama tuța lanță erau din horile noastre, nu erau de la ei, știi? Și asta fu și cu mierli, spre exemplu, că, na, mai avza, că veneau musulmanii și furau mierli creștini și așiți. Și atunci ți-adrară ei băgară cruțele, tatuau cruțele în frunte sau pe mână. Tot așa ți aflai o referință la asta. Dar poate pe lângă păgâni și câini și necredincioși și așa, mai sunt și cumva îi ia peste cicior, așa, adară haze de ei. Că sunt perifani, că sunt nu știu cum, că la dar și căi, știi? Că E. este și una cu aroșii sunt de sânză, și mă rog, că iene Tahai avea vândut un armân a unui arbines un sabie de asta și iene vine la înapoi că avea rudzinată și zise că e roșie și el zise, las că știu eu că e roșie este, dar de sânză, că decât să e extra e vătămată. Și numai că, cum zice, um, numai că n-ai dreptate, am și dă și una miștere că ți zici că hia și nu știu cum și ați luat scoase parolul și gata, tu cușteți, nu mai zic câțiva. Da, sunt și de este în dau trei mai de haze așa. Mhm. Da. Și până Sony cadrul nu pare asti bun ti muslimani, nu e Mm. asigeni. Aflaš văr poemata i văr istorii, i sibă sibă cadrul ma zicemo nu albu ilai, sibă niham magri, niham cu nuanțe. I noi aflată tu ți te găsești sigura, tu. Era una, maș una. Eu era un alumtă de asta între un armân și un, uite, musulman, că uță nu i-am ca să mi aduc aminte. Era una baladă de Nicolae Velo, Chita și Bură. Și Chita era armânul, Bură era arbineslu. Și saluntară ei, saluntară, erau doi mult puternici așa, și când Sone zise că erau doi atâta de puternici, doi, că s-a chicăsiră să nu-ți mai alumtă.
Că Aha. s-a găsiră că sunt, cum zic, uh, cam la același nivel și hai să nu mai forțăm, hai să ne așiți și să bem ceva, știi? Ca și cum. Ți čudi, nu E, me-așteptam să indiți e, istoria asta, care vas de când alumtăm, vedem că him Isa, și ta e, esta numata nalumtăm mahim Isa și ca un turlii de tini, ți e, fitrusești trădiei, că pântu soni stinisesc un pelantu, tăță că sunt doi multu vârtoși. uite, așiți, vreau că mi-a lăsat una, stai să ved. E Uh, sigura. uite, și cum undele da mare au ascada, o salină, un lucadi, alanto arsari, mor de adun și nu se închină. De 3 ori îl freazi bură, de 3 ori și chit al freazi, și tu ai este mintitură, vârnu azi vim tu nu salazi. Capitanul atunci greaște, o la aslan begă dure, salumtară bărbătește, haide china tu pădure să ne îmbunăm. Au doi cheptu de liundar ținut să spari, bea cu plos ca tot să strigă, să ne bânează chita bură. Oh! E. Asta îmi pare mult utilă de tăța asta cu ideea asta de să poți să E o onoare duchești pentru să... Sony, care Yeah! nu se află prea des de aici, sau la Arbineș, la Turță, la Așițe. Și Da, asta e ideea că și doi este ehturi, că ideea este că doi ehturi pot să alegă vadă ție nu-ți bată, asti, mă. Tu să nu-ți Sony. bată mă pentru soni și să vadă ție asti multu vârtos la E, lantu și ți faci stinisești la lantu. Este e, o idee mult umșată. e, V-au și ghivăsescu, v-au este. capto. Cartea asta e mult, mult interesantă. Când o citi, atunci aflai multe mșate, și nu știam, nu știam de ele și mi hârsescu că adrai lucrarea asta, că reuși să aflu multe lucruri și îmșate. Și poemate, și permite, și da. De George Murnu este. Nu știu ți zici prota, dar de George Murnu este Aha, scris. aha, aha. Yeah. Tora, vidzumu niham cum zvidea cadrul a muslimanului tu cartea, ți tăxiștini, ți ugivăsi și ti care zburăștini tu lucrare. Tora, vreau să te întreb niham cum este, zicem, de alihia, care va zice că lumea asta islamică nu para știm ahât mult de ea, lumea musulmană, nu știm ahât mult de ea, mini nu știu ahât multe. Și mi-minduiam că zicești că nu este una lume, să zicem, unitară, toată ISA. Este împărțită, cum este ca fi, să zicem, lumea cât mare. Pentru Sony și Yeah. Europa este una lume mare și nu poți zice cum este Europa. Europa este multe turlii, așa cum Yeah. și lumea musulmană, mi că este multe turlii. Zicești niheam de mai multele turlii de islam, țiari. Vrei să ne zici îndau zboară de asta? Și după aia să ne zici va niheam de principiile islamului? Uh, Pot să vorbesc ca să zburăm de islam și de limba arabă. Limba arabă, de fapt, ți este limba tu care este ghivăsit Coranul. Care Coranul este cartea aimt la musulmani. Și țiți religia islamică este că este cum ar veni zborul al Allah, al Dumnezeu, zic ei, acelua de tsoni, acel de tsoni. Că ei zic așa, că tu ți care sunt tu profeți, tu creștinism, și Isus sunt tu profeți care vin înainte al Muhammad, care fu acelua care practic zăsi Coranul, că Coranul cât bână Muhammad nu se scrise, nu se înrăpsi.
a cățară să-l îngrăpsească, de-abia da poate după moartea lui și cu un efort colosal, că toată lumea știa al tuțiva și aduțeau aminte al tuțiva și tot așițe și scriseră. Funii mai, așițe mai complicat. Ama țițăchie este că zborul al Dumnezeu era acolo tuțer, scris pe un tablă de asta a imtă și a lui ai si revelă tu isi practic țiva Dumnezeu. Și de asta zic că în Coran Coranul se scrie tu arabă. Araba literară, practic, este araba Coranului. Una limbă care nu pare să zburaște. Noi învățăm la școală, ei înveață la școală, înveață la facultate. Nu ai voie să adari slujba la biserică, la moschee, tu altă limbă. Lipsește să o adari mași tu arabă. Poți să adari apriduțeri, poți să îngrăpsești apriduțeri tu oricare limbă, mai este una carte, cum zic, ca un roman. Nu este ca Biblia noastră. Ei n-au o voie. Toată lumea care va să ducă la moschee, va să slujească tu arabă, tu în moschee, trebuie să înveață arabă. Și ei înveață toți musulmani, înveață arabă cât să achisească slujba la biserică sau la moschee. Tot în chineză. E Da. la echivalentul la lor, tipul biserică. E. Și, dar poate, ca fi musulman, are, de fapt, islamul, așa ți zice că are ținții stâlchi, ținții sturi a islamului, care sunt de mândările, așa ți zice ca fi musulman, lipsește să le adară ca să un bun musulman. Prota este practic, mărturisirea pistei ei. Zici că pistipsesc cu tu Allah, care este Dumnezeu, și tu Muhammad, care este profetul lui și așa, ca un... Nu voi zic, lasă. Yeah. Nu adrum comparații. Dar poate este plecărsearea, rugăciunea, practic, care este obligat, cum este și la noi, practic, sadară, dar poate ai ducerea Meca, pelerinajul, al Hajj. Hagiul este pelerin, de fapt. Aha. Ei, ca fi musulman, una oară tubană, lipsește să ajungă la Meca. La Kaaba, la Piatra Sfântă, locul tu care zic ei că s-adră, în fine, foadrat de Adam, practic. Și da poate Abraham cu Ismail și așa toți ăștia sunt profeți tu islam. Așa sunt ei vizuți. Dar poate ai preasinul, Ramadanul, și unul care se știe mai puțin de ea este darea. Că 2,5% din averea musulmanului lipsește suda, nu știu cât mai dară azi, știu că este sunt dimândările, na. Și lipsește suda la care nu are Minduescu, la care nu are păraz, la care nu are țismâcă, la care... Fără paraz, îi ajută, te oarfi, nieri care armaseră fără bărbat, mă rog, era înainte te sclavi, nu mai știu sigur, nu mai știu, te sălăghirea slavilor, te aceea cu hărgi mări, te așițe. Da. Vreau tora zic, snua greșescu că teațeții vor să ghivăsească niheam mamultu ti minduierle esti, tini ai adrat un lucru, ți merisești multu di multu, că vizui linkuri, tini ai a pridus da o frânză pe Wikipedia ti lumea islamică. Care vreți scăftați, care scăftați Coranul, pe Wikipedia frânza Coran, are și una versiune tu limba armânească, ți o apridusești tini. Eu ziți niam ți asti, bun, care sunt ideile nai mamări dit Coran și ai nica una frânză, ținți istoria islamului, ai este ți dăsești tini, ți lipsești sadar că te un bun musulman, ai este puteți li văsiți pe armânești, îmi pare mult obșat.
Pare că toate proiectele care le drai în facultate cu arabă, nu știu, încercai și să mi leg cumva și de armâneaște, Yeah. de limba noastră, că mi-a părut că nu are. Și te zici că alanță poți să dar lucruri mai generale, mai care se mai află. Eu aveam așa un conjunctură Yeah. favorabilă. Yeah, yeah. Bun, asta lipsește să dară un bun musliman, ne deseja este ținți istorii. Tora. Care sunt ti-a furat lițiarii tu lumea musulmană? Minduiesc că este ținții sturi sunt toți muslimanii lipsește să litinisească. Asta este ceva Yeah. ti toată lumea isa. Dar poi țiarii ahoria ti ca fi una zicem parei de muslimani. Este o discuție destul de încărcată, așa, ții, și um, nu știu ca să momentul tora și conjunctura mai ales Yeah. că are multe, nu voi să um, ți poți să um, Diaforalele minduiesc că sunt mai mult teoretici, nu? Yeah. nu sunt așa mări, ca zic. Um, da, ai mai bine. Yeah. Vrem să te întreb, și asta mas minduiește că este uidisit, lipsește noi ca europeni, va să achicăsim, ți nu achicăsim și astea mărtii, că nu achicăsim ti lumea musulmană. Masai văr lucru ți-ați vuhari și ți minduiește că fații să știm mai mulță ti lumea musulmană. Mm, E lumea musulmană, e lumea arabă, că e diferență. Că, uite, Aha, aia este un lucru bun, că și când intră la facultate te întreabă, știi, care sunt țările arabe? Și am impresia că Cafian are vreo care adar alături seara asta, care lătusește și ți zice Iran, Irak și Iran nu este o țară arabă. O țară arabă este aceea Iusas Buraște arabă. mhm, Tora de exemplu, la asta, ca să explic până la capăt, în Iran s-a zburaște persană. yeah, Teața nu este o țară arabă. Este o țară cu o populație preponderent musulmană, clar, dar nu este o țară arabă. Uh, Tot așa, spre exemplu, în Indonezia, mulți musulmani, în India, mulți musulmani, nu sunt o țări arabe. mhm, Țări arabe sunt o ațeală să zburaște arabă, care au limba oficială arabă sau să zburaște un dialect de arabă. mhm, Iar mhm, tot așa, fenomenul ăsta de diglosie este mult interesant, că de aici, dacă este geografic, este mult întins, așa, araba este teasă pe multe zone și ca să adună un arab dit Maroc, spre exemplu, care dialectul marocan are influențe berbere, are mai multe de acolo, se adună cu un egiptean sau cu un de estul libanez, spre exemplu, nu știu, să accesez cu greu că să zborească mașini în dialect, nu zborească în araba literară, sunt o diaforele mări. Nu știu, unii zic chifec, la ce faci, la ți-adare, alții zic izaiec mhm. sau Nu și-o duții. nu știu, aici. Și te-ațea, e interesant mult o așeție că ei și-a zburăsc cu așeție tu în limbă care la ei nu se scrie, adică practic tu ți se scrie presa, cărțile și așeție, toate sunt în arabă literară, iar ei ți-a zburăsc cu ahoria. Mhm. E, Și sunt curioasă la filmele. e. Tu ții limbă să... Am impresia că și. M, una M E, altă. Are, M1 e am altă, e. Are și filme pe
arabă literară, are și filme pe dialect, ca fi undit cratul acela. Mhm. Și tu, ca fi un crat, anda îngripsești literatură. Tini, zicem vrei să te cați să îngripsești literatură. O îngripsești tu araba literară, nu E. tu dialectul. Nu. Să scriu și dialectele. Să scriu mă multul așiți. Cred că eu am văzut, nu știu exact, Tora are mulți ani dar nu E. mai am contact cu subiectul și uh, na, nici nu voi zic că eu știu tot legat de E. asta. Din câte știu eu, spre exemplu, m-ați vrei să scrii pe un forum, pe internet. E. Na, care este, vrei să scriu un mesaj scurt pe telefon. Nu știu ca să folosească tot araba literară. Sunt tutora transliterației, știi dialecte. Mhm. Are, să zici, pe literele clasice, cum ar veni, pe gramele este, baza alte semne și creează literele care... Că dialectele au și sunete diferite. De Aha. exemplu, dialectul de Egipt se folosește mai multul G, în dialectul de Liban se folosește G, spre exemplu, de Idgul Zbor. Ca vă zic Jamal pe, nu știu, Liban, spre exemplu, zice Gamal în Egipt. Și atunci ca să scrii tu dialectul egiptean, lipsește să simbolizezi faptul că tine scrii G și nu G, cum este, să zicem, zborul pe arabă literară. Și Mhm. atunci toate diaforeile este să îngrăpsesc cu niște semne inventate, mi îndoiesc, cu Mhm. cumva nu știu cât de normate sunt, o mai există și, spre exemplu, ca să scrii pe un forum pe internet, lipsește să știi, este semnile este. Mhm. Mhm. Eminescu, ca și un adolescent tu Egipt, nu o să scrii pe arabă literară ca să intră pe, E. pe Care ați vrei să Facebook și zburăște cu așa. soții. E. E. Tăță. Are noi mulțități. Apropo și îmi dau întrebări sub live-ul de pe Facebook. Ah, Mi îndoiesc că v-ați imagini, am una întrebare care te întreabă de multe zboară cum zăți pe arabă și mi îndoiesc că asta este mult uzori zăța și care ați vrei, mi îndoiesc că magini poți să apândesește tine fac. cama de apoia după ți mutrește că și mi știu că este mult uzori acă ai mirachiti una limbă externă, că de lipsește zăți zborul acel cum zici, Ceva. câte văroare nu hini. Nu ți iene. Așa că va te las să le apândesești când să ai tinioară. Să Hrisosescu de alihia ti toate informațiile ti una temă ți mini nu cunoșteam aici, Ah. care ai tini vrei idei, ți vrei să ziți ninti strițăm mai larg, mini vrem să te întrebi și de partea de zânati, care să mai tini vreo idei, care să nu voi Nu pot de partea să, de pot să întreg, politică. ca să mai ienă ceva. E, care să iei înainte. Încercam să mă trăiesc cu tora, ți întrebări mai sunt, dar am nu știu dacă este una idee bună să încerc cu chiar tora, că s-ar putea să dar microfonia sau ceva. Las, mai bine. Poți să cam adapoi după E. live. Tine ți-a și masterul, dar apoi a fugit și tu UK, ți-a și altul master, tu E. conference interpreting, care vă zic că tu apreduțarea la mobețli de nivel înaltul. Și da, apoi ai adrat și lucru tu politică. Vreau să te E. întreb, Niheam, să ne dăți ție adrași tu politică și cum ți părul lumea țea? Um, care fu... Um, eu aveam adrată masterul acela pe apreduțare, pe interpretare de conferință și așteptam că aveam o spură de asta că tine E, exact asta adari e. apreduțare. Eu așteptam să dau testul care îl dedești tine de instituțiile europene, să intru ca interpret la ei. Asta durează, nu poți să alegi. Ei publică la un an, la 2 ani, competiția nu E. este un lucru care lipsește să-l aștepți. Și cât așteptam, am avut oportunitatea asta să intru în cabinetul secretarului de stat pe investiții xene
Practic Invest Romania, brandul im ulterior a este instituție. Tu, guvernul Cioloș, care era un guvern de tehnocrați, um, era, erau mulți oameni care aveau venită dixene, care aveau studii înalte, care erau așețe buni profesioniști, lucrau ei înainte, care vineră și vrură să adară, nu știu, să, cum zic, să adară țiva de țară, practic. Și era un mediu umșat, știți, care ne-a avut multă hare. Era, știu, o efervescență de asta, o energie foarte mult ie, știți? Și lucrăm mult, și adrăm lucrim șate de instituția asta, adrăm de prota oară un site de toți investitorii xeni care vreau zină tu România să aflăm mai multe despre cratul nostru. Adrăm un ghid al investitorului xen, adrăm un ghid este de niesli antreprenori, de fapt, nu mai știu niesli, toate afacerile este românești care vreau să exporte. Ți mai adrăm mai multe lucruri, eventuri, toate turliile de lucruri, cumva care să adară tu alte craturi mai multul și la un nivel mai înalt și la noi nu prea se aveau adrată minte. Și scopul era să atrăgeți părați, cât mai părați. mulți părați, tie îmburlicli de oa, ti zis fața oa. I si ajutați pe emburii de oa să dară emburlicli tuxani, care vor, nu? Zborul ăsta nu-l știam. Mi gândesc că tora mi întreb de Eugenie. Spate. Vă ascultăm. Și dar poate a este un mandat scurtul de cât fără eu lucrai acolo cam zațimeș, un an am impresia că fu guvernul, dar poate asta deci șefa mea practic să avea hotărâtă să candidează de Parlament și intră tu Parlament ca deputată. O ajuta și pe campania talizzari când lipsa din alizările? Aha. Fui Nicu Chiră. Campanie. Tine fuși șefa, tine la dragi la redupsi și campania ei. Ea era în fața camerelor și eu eram dinapoi. Da, era o provocare mare, că dacă ți ai ziua de tahina, pregăteai tot turliile de lucru, dar poate seara de obicei prin studiouri, la televiziuni, în campanie, lucruri de este o experiență șata și multul horia de toți aveam eu adrat înainte. Adică nu era mai de lucru, era mult o componentă și tu mintea și psihologică, că era greu și era, na. Timinduiai tot na... Tine îngrăpseai zboarele, ți ducea? I avea altul vără care i-a îngrăpsea... Avem o echipă de oameni, mai îngrăpseam și eu, îngrăpseau și alții. Eu de obicei eram ația care mutrea ultima, ația de zone pe toate lucrurile care așeți. Aveam oameni care mai adunau informații, le băgau pe așețe și eu le dădeam o formă, zic așețe. Și asta fu disimasi psihologic, tațea că te minduiai cum îți ducheaști, cum îți duchesc cu zboarele, cum oamenii cumva li duchească, cum ți va sminduiască? Lipsește multul să te minduiești să la asta, lipsește să te minduiești să multul serios așa ți-a spui că pentru sone de la un politician orice
cum zic, Café Zbor este una declarație pentru Sony. Și mult, mult important. Lipsește să minduiești să mult ghine. Um, da, și mai ales când ne la televizor, spre exemplu, că na, te afli de multă lume Mhm, și mhm. depinde în cadrul a doua este ți le arăți tine la oameni și ți le spui tine la oameni tu momentele ațeale. E chine că eu puteam să bag multe lucruri acolo, ți zățeai, aia era evident. Când Sonia era la latitudinea, era responsabilitatea ei. Ama de multe ori, da, eram, na, ți, era important și ți îngripseam eu. Zbiți Chirolu Aia. Qualizerli, Eram tu șefa ta Parlamentul. je, intră tu parlamentu, dar poi ați draštini tu pareja ei. Eu fui tot așa țin cu chiră de cabinet. Adrăm o echipă, câftăm oameni de cabinetul ei, de parlamentar. Dar poate era și prezident la Comisia de Egalitate de Șanse. Și aveam, prota erau sesiunile parlamentare, dar poate erau comisiile în care era ea. Și toate astea aveau nevoie de îndrizare, că ea îți ducea cloții și lipsea să mutrească pe proiecte legislative. Lipsea să zic, fiu de acord, nu fiu de acord, sau voi să schimb asta, voi să alexesc cu ațea. Lipsea să si bă, îndreaptă-te asta și nu avea chiro, pentru că ea îți ducea și la andamuse, îți ducea și la eventuri, îți ducea și tu comisiile este, îți ducea și în plen, eu îți vota și să adrau diverse. Și mă rog, între timp cred că tu știm, ți s-a dar în Parlament și din păcate, cum zic eu, că lipsi să aflăm la un moment dat Je. toți spații pe acolo. Am mai ghine, tora că na, lumea știe și e ghine să știe în general. Da, și asta, eu practic, cum zic, conduceam toată activitatea din spate. Și poate că foaia asta cu administrația și în politica, zici, avea cumva o conexiune față de țimea închisam eu să dar înainte la instituțiile europene. Ori la Parlament, ori la Comisie și zici, ok, nu putui să eu, nu mi-a interpret pentru Sony, hai să încerc să adar țiva totuși cu instituțiile europene și aplicai la un stagiu Blue Book, este un traineeship, practic, de 6 meși, la Comisia Europeană. Și practic tine intră cu alți, alte câteva sute de oameni. Am impresia că 600, ca să nu... Alătusescu nu mai știu, că și asta a fost în 2017. Are 6 ani de atunci. Știți? Și în funcție de unul arăți în Blue Book-ul ăsta, în funcție de istoricul a tău, te alege sau ai libertatea să aplici tine la un pare de lucru. Și eu intrai la parea de Gender Equality din Digi Justice, din comisie, practic. Și Zoia clății 6 meși. Mhm. Fu mult umșat. Se lucrează la un nivel mult înalt. Sunt oameni ultra hiper specializați, hiper profesioniști pe domeniile lor, practic, dar politici publice. Mhm. Este instituțiile lucrează între ele, au așiți un flux de lucru mult interconectat, așiți că Comisia lucrează la politici, Parlamentul le alexește, le aprobă sau le respingu, ama lucrează de adun multul. Adică nu, de obicei când îți va ajunge la votare, deja și Comisia, și Consiliul, și Parlamentul, toată lumea este de acord. Toată lumea zburaște cu toată lumea, se modifică, se colaborează, e, cum zic, e îmșat așa când vezi cum se pot adra politici publice în
mă rog, în slujba cetățeanului pentru Sonic, că oamenii de acloții, cel puțin din comisie, ei nu sunt politicieni, ei sunt experți. Și Mhm. Mutrescu la studii, la cifre, la cum să ajută oamenii, clar direcțiile mări sunt date de Parlament, sunt date de Consiliu. Ama, cum ajunge legea este în mare parte lucrul din spate al oamenilor aluștora, care știu multe, multe, multe. Și Mhm. fu o experiență mult umșată. Mi-a avut hare. Cum am zburat să ziceam că la final tot așa ți este cu test sau poți să ai un contract pe termen limitat. Știu că atunci nu mai știu, puteai să ai pe un an, pe 2 ani sau ți-l reînnoiau, aveau voie să ți-l reînnoiască de câteva ori, nu mai știu exact câte. Și tamam atunci ne susim cu Dani și zisem, măi, ți vrem să adrăm, vrem să armânem. El era Londra, eu eram Bruxelles, ți vrem să adrăm, vrem să armânem așeții tu Xiniti sau să ne turnăm acasă și hotărâm de adun că vrem să sim acasă, să te nu te prota și prota și după să ne creștem copiii awații. Să sim ok, hai acasă și eu mi turnai prota, îmi dă seama în februarie că mai era nicheamă până la nuntă și nu aveam aproape țiva. Zi februarie, că era martie. Cred că mi turnai pe 8 martie, dacă nu mă înșel. Da, și fu o perioadă, știți, Valvărte și după mi angajai la OMV Petrom, care Mhm. este jobul de la care am concediu tora, că e un concediu de maternitate. Și aproții mi angajai tu parea de uh, strategie și Mhm. corporate development și între timp să adăugă și componenta de New Energy Solutions. Minduiarea de dinapoi fu ok, voi siuawațe, voi un mediu, fui foarte mult impresionată de mediul de la comisie și de experții aceia și de oameni care știau să lucrează și care aveau multe, multe informații și zici, eu aș putea să aflu ceva care să-și aducă la noi. Și pe mine o companie mare care să aibă legătură și cu statul, să aibă legătură și să aibă, am asibă privată. Sibă, așa zi, un mediu de lucru modern, cum să zic, ene thriving în Mhm. engleză. Îmi se pare așa zi, că ți aveam adrat înainte în Parlament și în guvern și așa zi, e multă fricare așa zi, știi? Adică tine vrei să ne înainte, te mai tragi înapoi un altul, e mai îngricos așa zi. Este și la un mod de lucru, cu siguranță, este, na, ți asumi când știi că vrei să adare asta, mai eu eram niheam, cum zic, armas. Yeah, yeah, yeah. Armasă de lucrurile este și vreau ceva să niheam mai straightforward, să știu că lucrez, că ne-a dar lucrul la meu, că Alanță și-a dar lucrul la lor și cumva avansăm de adun, știi? Mhm. Mhm. Și pot să că fui mult hărțită cu lucrul la meu, lucrai 2 ani înainte să nască ficiorul meu Costa. Și da, poate nu apucai să mai tornul la lucru, că sfeți și aură. Vreau să te întreb și asta, dacă avuși una cale pe partea izânate a hătămșată și tora ești una taifa hătămșată și vreau să te întreb cum o vezi ziga asta de care tot se zburaște ahât mult zilele noastre, ziga atra de bana personală și zânati. Cum minduiești că sadara este dau? Eu, prota și prota, nu știam exact cât voi să rămân acasă, că știam că poate până la 2 ani și zici, hai să vedem cum asibă. Și voi zic că este zănate de mamă,
este n-ai mai grea oți. O am adrată. Tu bana mea și am adrată, da, o lucre. Și asta îmi se pare că este așa pe toate palierele greu și mșat, evident. Na, nu zic ceva, ma și ți mașca ți-a dar cafe ziua, toată ziua, este mult solicitant, așa ți. Și um, fără multe provocări cu asta, nu știu, după naștere, dar poate când era fciorlunic, cum mai crescut ni cheamă, protlina meu și sunt cam greu așa zi. Și când pentru Soane Ghina se făcea un an, când aveam faptă fciorlu, zici, măi, tora, ca să mi tornul la lucru. Nici nu pot șed si băghine el. Nici n-a spus mi concentrez a croții. Și până Sonia vas lucrez toată bana. Mai am, ca știi, ca să bănesc multul, mai am vreo 30 de lucru în față. Ca să nu bănesc mult, ați regret că nu și mai mult cu femeia. Așa că decizia era clară. Ușor. Yeah. E. Și mi hărsesc mult că deja știți că și colegii mea de la lucru fură mult, mi îndrupară mult tu hotărârea asta mea, a voi tihi, a voi mult tihi, că și șefa mea zise, da, șezi acasă, șezi cu picioarele, nu te turna, că o țihim ghine, ne descurcăm, deși le este greu și alora, tot rămaseră 3 persoane, tu în paree de 6 oameni. Oho. Sunt multe solicitația mai este tinia lor că tot n-ai ziseră nu stăi profită și poate pentru soane. Adică na uite, până în România, adică sunt avantaje și dezavantaje și este un avantaj, sigura. Ca să eram tu în Statele Unite și lipseați mi tornul la lucru, vă adram și ațea. Ama ca si oații și oații poate, zici că ți nu profit. Yeah. Și eu convinsă că când va mi torn, nu știu ca si bă așiți lișor sau ca și cum, nu știu, DPC lucrurile aseara și mi turnaiază. Ama duchescu eu așiți că nu mi-a lăxit mult eu ca profesionist, ba chiar, nu știu, toate cunoștințele este că eu cum zic, asta, zânatea de mamă, o luai ca un zânate. Ghivăsi mult, vrei să eu să am cât mai multe cunoștințe de cum se crește copilul, de ți lipsește să măcă, de ți lipsește să mutrească sau să nu mutrească, de toate lucrurile ți lipsește să le dar, voi zic că le luai și ți mult serios și ghivăsi, mult de încercai să iau cât mai îndreaptă te aveam teatrare. Clar, sigur că este greu să le anticipezi și nu poți. Ama cât mai vrei să iau cât mai îndreaptă te este și toate cunoștințele astea eu zic că mi ajută și la lucru. Cred că este mult mai greu să raționez cu un fcior de 2 ani și jumătate care îți da de panică nu va să dară la este sau alantă și toate skillurile de Te învață răbdarea. răbdare. Gândesc că după aia nu mai te poate să zică vreo coleg la lucru, țiva și tine să te E, cârtești, da, stai, dar și 2 ani de zile, hânta răbdare, învițai? exact. Nu-ți poate. Nu-ți poate să mi cârtesc Yes. cu tițiva, te une chiritură. Tu și ți este. E. Asta este o lecție mult umșată, că un nic te învață răbdarea, asta e bună. E. Și stai că vreau să ceva că um,
Tiei cumva lipsește tot na să te minduiești să câțea darașiții. Că ei tot n-au un motiv în spate. Nu este că mă urlă că așiții iene. Nu. Este ori că e că nu știu, îi lipsește controlul, îi lipsește conectarea cu tine, îi lipsește țiva. Ei tot na când adară țiva au un motiv din apoi. Posibil și m-aș armas și îți va la somnul. Ama tu te lipsește să le mântuiești să, ok, este careva care ne urlă în față. Tora, hai să iau o gură de aer și să-mi minduiesc cu cât se adarașiții ca să pot să-l ajut, să-l întreb. Adarașiții că ți lua eu nu știu ție, nu e chicusit pe mine că nu adrai X sau Y. Asta e nici mă, că asta era de fapt că se întâmplă, știi? Și asta te ajută. Mă poți să aplici și la alte persoane, ajută mult. Nu zic că este lișor, nu zic că ți iene tot, da? Ama poate să ajută. Mă să reușești să o adari. E Îmi interesant, avem multe de învățare. Sigura nu este lișor, ma să ai tot na mindoarea asta că când careva da rețivați nu ți se pare bun, nu ți se pare că este gine, E, să te mindești cât se. Când ai, ca este dar cafezu cu nicul tău și va să dai cu nica ta, când este dar cafezu, mindesc că este un lucru bun, dar să te întreci la alanță și la mărie. Dacă e, ți zisea și vai ști exact, exact. minduiare are, unei ti sigurare. E, Iuba. exact, exact. Că știi, ca om, așa ție, când și la lucru, când hit un îndamuți și careva zice țivația, ția nu ți pare ok, așa ție, știi? Nici când ori avem reacții, cum zic, care nu sunt de alihea bune, că tine nu știi omul ăla cât se zise așa, știi? Și nu tot ne este ceva rău. Poate să-i băi și ceva ție, nu știi. Și numai ca tine ansari că asta e nici că ți nu de acord cu mine, nu este ghine, știi? Și atunci te înveață lucrurile. Este Yeah. experiența de acasă. Avem o întrebare de la Florentina Costa. Deci, știu că doi iniți i învață armânești. E. Țimi duierii ari, andicra de asparisma niscântor fumei, ținu ia zburăsc cu niții pe armânești, că pistipsescu că va lihibă de apoi azori la sculii care să zburăsc armânești acasă. Nu este și ție. Fciorli și sare demonstrat asta. Sunt multe studii care zic că n-ai mai gândit astăzi să le zburăști cât mai multe limbi de când sunt uniți, că fciorli mei au capacitatea asta să absoarbă multe informații. Și, yes, poate ca de prota să le hibă greu să separe zboarele ațale și mult să mai duchescu când sunt niesfșoli și au două sau trei limbi acasă. Acasă să spuneți că nici am mai amânat și le mai mintesc. Clasică. Mhm, mhm. E. Ama e bine să aibă fondul acela de informații, că dar poate ele se așează, nu e problemă. Să ai duchită lucrul ăsta și idealia că ei au capacitatea să învețe multul și te-ți gine tot nas le dai toată informația asta, să iei zburăși și pe armânește și pe mucănește și să mai vrei tine, tora, țințilin, nu știu, ca să bă ghine, ama dau chiar și trei, știu că nu e problemă și nu este un lucru real. Adică nu e ca în problemă ma să le zburăși să. Mhm. Așa zi. Și eu tot a zburat să încurajez oamenii să o adară, că și a mea cam aferiră mi cheamă de să zburească armânește că ziceau că va să avem probleme la grădiniță sau la sculii și așa zi, și știu că lelâini și pupâini și așa zi ne zburau pe armânește, acasă nu mai zburau și mucănește și dar poate aveam crescut, aveam așa un trac cumva că nu zburam armânește safe, îmi părea că nu-i ghine și nu zburam mici. Yeah.
îmi fu tare greu să trec. Uh, Să nu ca știu, să zburăști, dacă să zburăsc cu ei și să zburăsc cu și să știu că va să dar alătuse, va să alătusescu, am chiar și așa să încerc. Mhm, mhm. Și na, limba o știam, că o aveam tu minte de când eram mică, le știam zboarele, era greu să le ascot, că nu le aveam azburâte de multul. Și atunci te să zic că e gine să le zburăște din ieț. Ca și ți să înveață ficiolina mai gine să zburască. Mai am una întrebare tu de la Florentina Costea. Eu nu știu, Bună, ghinititi, Flori! zburaște ea. Întreabă, Flori, a dragi pită cu șțala ți-o aprucheași de aminciu? Nu știu când era aminciu, ama stai ca Flori, stop! șțala. Eram, ne adunăm, mețovă, ne adunăm aminciu, una veară, da, unie și... N-am spra? Era înainte de pandemie. E. Și ne adunăm acloții și noi aveam cumpărat o ună și sală și mă gârșim la hotel. Și Florinica era acloții și câftăm să nu aduc. Nu aduc și sala. O câftă tot hotelul. E. Nu a drăipit. N-are țiva, are oară. Are oară. Tot n-a zic că, aoleo, să le iau mai să le descos, să-mi înveață să adar pete tora, că mai avem chiro. Și tot n-a se întâmplă altul ceva și mea că nu apucai nica ama. Mersi. A să ali caftu, ali zic să-mi înveață și a să adar petele cu sala. Nu ți zic cu Catalina? filisi și sala la exerciții de spate mai degrabă. Nu mi-aveam mintit că șțala în dar piti pot să o filisești E te ciumaga. exerciți. Poți să filisești și la alte lucruri. Așa este. Catalina, noi na pruhem di bitisita ma betia E. noasti. Și noi, tu bitisita de arad avem trei întrebări scurti. Prota esti masa e văr zbor armănescu, ținai mai multă țari hari. Uh, um, cred că este un zbor care ne are multă hare și deși este mai angricos așa, să-l zici, e mult natural și este angătan. Aha. Tot când, nu știu, imnă nisli, praoați, da scadă sau așa, nu e zic ai grijă sau altul țiva, tot n-ai zic angătan. Iar hare. Este un zbor mșat așa. E. Masa ești vără măcare armănească, ținai mai multă țari hari. Piperi, să găsite, lișoară. Nu are toate pitele, toate poți să-i dai ți vrei. Am piperi, să găsite sunt o timine, mâncarea mea preferată. Alea drate de Maia. Din Maia. E. Și ai văr cântic? Ținai mai multă țari hari? Am multe cântițe. Țin eu multă hare. La noi în casă s-a de multul pamporea. Că eu aveam băgata ficiorului, aveam multă hare când lipsea să-i dăm fără hap, că ți nu avea hare, sau lipsea să-i tăiem unghiile sau așiții, ca să nu-i bag desene animate sau alte lieți, îi băgam pampora. Și bătra la aceea cu joacă și era... avea multă hare și doar armasim cu pampora tu părchiro când călătoream pe mașină, m-a nu-i băgat pampora, nu adormea. Nu zic că este cântecul meu preferat, zic mai că s-ar de mult la noi în casă, ca sigur fără cântec preferat, a mie îmi plac mult cântecele este de nuntă, de Ghini veni și înveastă nouă, distimeli chindisi, tutea este, îmi se par mult așa, emoționante, la ca fi nuntă la care ne, când acasă scânt, hiu mult impresionat așa, și am impresia că este un cântec care îmi are multă hare, mai vechiul, zic eu, că este Fata Armână. Mhm. E.
E mult o, nu știu, zăcarea și ți un sunet diferit. Nu cheamă horia și ți de alte cântițe. Și Mhm. scântă, știu, și tu gărție, și tu machidonie. Nie. Așa este. Este мшат, ама тут пампарева ascultă n-ai mai mult. Că vrei, că nu vrei. В чёрный divin. Ce lui. El Vas oare vedem ție ai băhare ali fete. fata ei, îți vedeam ție alea zi că încercai să-i bag pamporea de câteva ori și nu. Nu se disi. Nu să-i dese. Îți vedem aia ți ai băharie. Poți să-i bag fata în mână. Îți vedem ca să ca să o Duki arestească. măsa, vai ai băhare. E. Cătălina Zăhăristăscu Nica nu are că să luași și una cumată mare dit chirolul tău. Și-o băgăs să scute ticălisere. Și timini fu mult umșat, tațea că cum să zici, numai ta aveam învățat ahât de tuții adraști în studiile tu lumea arabă, știi, uh, partea de politică, tu te este sunt domenii nu le știu mult gini și de care am, ies cu curioasă. Așa că mi hârsesc că în prim naș ni am pitu căiurile esti și tot na, tuti ștarea am piltită ni am școlul mea românească. Asta mi-are hari multo. Așa că ți E, hâristăsesc. că Nia are multă hare că hiu armână, că, nu știu, mi hărsesc mult te soie, te lumea asta armânească, nu reușesc să mi implica și mult cât voi. Na, vițu și știne că avem atunci, fură două ediții, când mi-a drag mult nu știu, mi-a avut multă hare că putui să părăsesc cu de adun. Cu Zburăște-te primăvara armăilor, și nu? primăvara armâilor, că fură 2 ani când putui să dar asta și mi-a avut multă hare și mi hârsi că putui să dar țiva. Mai acum are mai mulți ani de-a da putui să mi implic și la organizare, la îndau eventuri și mi-a avut multă hare. Nu reușesc cu dar cât voi, cât m-ar putea să-mi iei băhare, ama sunt pot să dar nu, voi să o dar. Și da, Și este în greu. greacă, așa este. În grecă și Nu, zic cât că poate pe ca toată lumea fiu. e greu. Yeah! E, tația mi hărsesc că putem să ne tora și Andră asta. Și mine mi hârsesc cu multul și le hârsesc cu șamutritorilor și voi vă zic cu la toți stihiți București că festivalul Nica Lândărușii tiniți, știi tineri, va dezvârtească pe 18 de brumar, sâmbătă asta, la Sihatea Dauă, la Teatrul Leveiesc de Stat, care îți vreți iniți și ascultați pe niți cum și pe tineri, cum cântă și cum zic poema de parmânești, puteți iniți să vă hârsiți de ceva sibă la festival. E. Haritonica nu are Cătălina. Haristo și eu ziceam că poate să ducem și pe Costa, că a hurhi și el să înveață, îmi dau cântițe pe armânești și Vahilanu și bă și el Pilanu, acolo ți. Costa Tora cât are? Are 2 ani și zațimeș. Mulți înainte. Și cântă. Una fată mică, multă moșutică. Yeah. Tamam, maca poți să-l așteaptă Yeah, uh, exact. ti la anul, ti Nica Lândăruși, dar să cântă, le cânta oamenilor de pe scenă. Yeah. Haristo multo. Haristo Cătălina și Haristo și amutritorilor a noastră și una seară mșată, stămâna țihini, vă ne vedem iara cu altă moabeti. Seară mșată tuturor!